Există un lucru pe care îl observ constant după sute de ore de lucru terapeutic și anume faptul că oamenii rare ori suferă doar din motivele pe care le pot formula la început. Ceea ce aduc în discuție este, de multe ori, doar partea vizibilă a unei experiențe mult mai complexe, în care emoțiile reale, nevoile profunde și tiparele formate în timp rămân, inițial, în afara conștientizării. Pe măsură ce procesul terapeutic avansează, începe să devină clar că multe dintre dificultățile actuale nu sunt întâmplătoare, ci fac parte din structuri repetitive de relaționare, de gândire și de reglare emoțională. În spatele acestor tipare se află, aproape întotdeauna, nevoi care nu au fost recunoscute, exprimate sau susținute la momentul potrivit. De aceea, schimbarea nu înseamnă doar rezolvarea unei probleme punctuale, ci înțelegerea unei dinamici mai profunde care se repetă în moduri diferite de-a lungul vieții. În momentul în care această dinamică devine conștientă, oamenii încep treptat să nu mai reacționeze automat, ci să aleagă diferit.